Astăzi vom veni cu un mare update, adică am cumpărat PS-ul, am făcut din aceste doi brawler noi, vom face rost o nouă legendară, chiar două și mă vom lua exact acum încă una. Am reușit să fac mitic, aproape mitic 2, dar na. Sunt la tier 21 din păcate, dar asta e viața. Și cei doi noi mitici și cu acelea i-am crescut și în power și am făcut și doi brawler Power Max, adică am făcut pe Gale, mai am nevoie de un gear și eu am pe Jessie care am făcut-o, mai am nevoie de două gear și un hypercharge și să vedem dacă îmi putea veni starter de la final, dacă nu pică, oricum am destule coinsuri să dau și pentru toate gear-urile și alea și Hypercharge. Bun, în episodul de astăzi vom cumpăra noul brawler Meg și cu acel brawler vom putea să nu mai fie aici Meg-ul și ne va da direct pe Chester. Sper. Dacă nu e o țeapă ca mai țeapa, dacă nu. Sper să mi-l dea pe Chester, că vreau să fac mai multe legendare și atunci sper suficient de absolut suficient, sigur. Dacă asta e 299 decembrie, nu? La 30 decembrie rămân cu 62, 4, 80, 100. Mai rămân cu 100 de gemuri, dar nu e nimica, cine știe, mai facem noi ceva cu dânțele. Bun, vreau să iau și un schimb pe cale, dar mai stau un pic ca să fac și eu 5.000 de plinguri. Să luăm totuși un skin la forță. Dar haideți să vă arăt cei doi brawler noi deblocați, care sunt la Distrophy. Sunt Meeple și Pink. Am jucat deja cu dânsii cât trebuia, nu mă puteam abține. I-am făcut cât de cât trofei pe dânsii și eu am un target, vreau să ajung cu fiecare brawler la 500 trofee. Dacă vedeți, am încercat momentan să am fiecare brawler la 200, mai am încă câțiva, adică 6 și fac și pe ăștia 200. Dar e greu, mai ales pe Hank care nu am power maxim. Eu vreau să am pe toți power 7. Pe urmă să-i fac eu power nu știu cât. De asta momentan uitați, am deja urmat de, nu știu ce mi se vede așa, am despărțit. Am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 12, 13 brawler de power 11 și urmează să fac și încă unul de 11 canani, dar nu prea l-am făcut că dacă aștept să fie cu un hyper și aș vedem. Dacă așa nu merită să fac. După aia am ăsta care mi-a dat gratis, din nou ăsta l-am făcut eu că e bun, ăsta l-am făcut eu că e bun, am făcut că e bun, Kenji l-am făcut că e bun, dar mai puțin să nu fac power 10, dar eu aștept ca să vină asta, să vină Hypercharge și pe aia upgrade și pe dânsul. După aia am colectul care e foarte bună, Shade-ul care iar e foarte bun, Lily e foarte bun, Power 7 am făcut pe ăsta, că mi-a plăcut foarte mult, că eu am cumpărat skin-ul ăsta. Exact, deci ca să înțelegeți că am revancul, mai să vină rank, am cumpărat skin-ul ăsta, dar că n-am schimb de focus. Mi-am uitat că skin-ul ăsta de rank are skin de focus, mi-a picat skin-ul pe focus. Și am luat skin-ul pe focus. Măcar așa vedem pe fiecare browser cu skin, nu? Afară de Finks că n-are. Bun, ăsta am, deci am cam pe toți browserii. Doar că, nu chiar toți, dar nu contează. Hai să jucăm câteva meciuri cu Meeple și cu Finks. Adică cred că un meci să dăm cu Meeple, un meci cu Finks și pe aia cumpărăm legendara. Hai să vedem ce avem aici. Ce avem. Ok. Mi se pare că n-am de power 6 pe Meeple. Că nu am dat direct power 7, că n-am. Nu moară Mecu, mă moară. Uite că e bună Mecu, că vreau să o cumpăr. Fain care e ca și când gadgetul Piper. Hiturile. M-am omorât. Dar bine rost să am. Încerc să dau pacifie, dar nu. Ca și când după. Am dat ce mai prost ultima. Ai, da pleacă. Bine că pleacă. Prima oară credeam că e ultimata lui Finks, că de nu ați văzut parcă sunt amândouă
amândouă nu m-a omorât oameni. Da, de acum am revenit cu meci și cu Finks și am putea să vă spun la început de video că nu puteți să vă abonați chiar dacă mă sper de asta, dacă văd că vă place episodul ăsta și multă susținere, promit că revin în forță. Doar că nu prea mă pus, că nu prea am de ce, dacă nu vreți să mă ajutați, că da, fac că nu acolo mă ajutați pe mine. Da, mai deci că am murit prea. Bă, sincer, parcă ieri când l-am cumpărat, când am primit brawler, că eram la PES-ul, era mai bun. Mă jur că parcă era mai bun. Acum mă dea. Sau poate că am avut eu prea puțin trofei, da? Hai să vedem, am văzut că trebuie să încerc să stai cu două, că nu poți, dar măcar să stai cu două. Dacă n-ai răbdare, dai direct. Uite, și am văzut că cu emotul ăsta îți dai seama că e fată, Finks. Deci, da, nu trebuie să mai spune la masculin, trebuie să spunem că am văzut. Spune la feminin. Nu mă enervează bug-ul ăsta, că și la el primul tot așa mi se întâmplă. Dar ce bun sunt. Bă, da, eu am dat cel mai bun ultimate. Se vede că pot. Am murit de poți. Lasă că bun, am făcut win-ul. Hai să vedem ce mi pică și din start după ăștia și am luat și un pin. Și pică ceva bun, că mi-a picat de mult ceva bun. Un pin foarte, foarte frumos. Bun. Și acum e timpul să cumpărăm noua legendară. Și anume Meg. Am cumpărat-o! Meg! Noua legendară! Bine, bă! Uite, adus toate gemurile mele. Da. Din fericire sau din păcate, nu mai rarity. Hai să vedem. Deci am toate. Am brawler de starting brawler. Am toți brawlerii rari. Am toți brawlerii super rari. Am toți brawlerii mitici. Ăsta sunt epici, dar nu contează. Epici. N-am toți mitici, am chiar destul de puțin. Și am încă o legendară. Am 1, 2, 5 legendare, frate. 5 legendare. Da, direct power 15, na? În bun timp. Bă, ce frumoasă e. Merita să iau un schimb. Da, nu știu. Hai să vedem și ce facem acum. Deci, da... 5, 4. Deci am să rămân cu 100 de gemuri. Lasă, hai. Nu mai contează. Deci eu făceam 4 gemuri. Eu dacă stăteam și păstram toate gemurile, puteam să fac asta. Și așteptam Black Friday de la credit. Că acolo erau puțin, adică nu erau foarte, nu costau legendare foarte mult, mi se pare că costă 50 de gemuri una și puteam să iau grămada mai spus, mai stăteam. Dar nu, că nu am avut răbdare, oricum mai fac gemuri până atunci, mai sunt în grămadă de luni și în fiecare lună mai fac 50. Deci, da. N-am luat și o legendară cât mai trebuia și plus că Meg e foarte bună. Trebuie să fac cât mai repede power maxim și pe dânsa. De acum cred că următorul cresc. Nu mă omoră, de fapt stai că am uitat că eu am două forme pe produs. De tare rău, îmi place de numai Ego. Du-te mă de aici, uite-o. Sau la sălbaș cu forma asta mică. Îmi place că măcar am mai multe legendare, că eu de nu știați, am avut un cont care din păcate l-am pierdut. Păi am început, ca să înțelegeți, eu când m-am apucat de Brawl, trofeile astea, de fapt nu atâta, cu 1000 am făcut 26.000 nu știu cât în 3 luni, ca să vă dați seama cât de mi-a plăcut jocul ăsta, că eu până atunci nu m-am mai jucat, hai să dăm un noi totuși când vorbim, nu m-am mai jucat deloc, nu-mi plăcea. De acum îmi place și eu acum mă joc. Și faza e că nu știu cum am reușit eu, din cauza că am avut
cauza asta mi-a pierdut și contul celălalt care am pui bine rău în perioada aia. Și așa am pierdut eu contul. Și mi-a luat un hacker, nu știu, că chema parcă războan, zicea că am 8 ani, nu știu ce, dar nu, era un hacker mare, dar se plăsea. Și asta, n-am mai postat pe video pe ăla, dar cred că știți că n-am mai făcut pe asta. Păi am luat un cont mai mic, de 5.000 de trofei. Ăla a fost, ca și vedeți, contul meu secundar. Când am avut ăla mare, după aia a fost ăla principal și mai aveam tot contul ăsta după aia. Ăsta era cel mic, care l-am luat cu opening-ul ăsta. Mă jucam doar când era negativ, deci nu era. Cred că tot să mai avem contul de asta. Și nu prea m-am băgat pe dânsul și mi-e ciudă că dacă mă jucam toate conturile, poate contul să mai aveam ceva, dar nu. Și după aia nu știu cum am reușit că ăla, dacă mi-a furat un cont, mi-a furat pe toate. Am spus dacă, și după aia am făcut o schemă, hai că da. Că el a avut, mă controla toate conturile și nu mai puteam să intru pe contul mare. Și după aia am vorbit eu mesaj prin contul ăla mic de 5.000 trofei pe ăla. Dacă dau eu de pe contul ăla, că nu mai puteam cumva, că nu mai aveam e-mail-ul, dar mai aveam să intru pe cont. Dacă ștergeam contul, să-mi șteargă și el contul ăsta mic. De contul ăsta mic. Care sunt sigur că după aia l-am cum numește, deconectat pe e-mail și mi-am pus altfel care nu e la fel ca acest YouTube. În caz de îmi contul ăsta, nu sper că nu, să simțesc cum mai era a fost să mi-l recunosc. Bă, sincer, de tipul ăsta cu foarte multe chestii. De pildă, am luat un epic, un mitic și un legendar. Deci, da. Am completat toate epicele, mai am o grămadă de mitice și o grămadă de legendare, dar, na. Cu timpul le vom lua. Oricum, o legendară iar luăm când terminăm PS-ul, că am calculat și mai am nevoie cam exact cât am acolo credite. Cred că mai trebuie încă vreo 400, deci trebuie să mai mă joc eu la Pro să fac la mastery. Oricum deja am pregătit încă 100 la mastery. Chiar trebuie să mă joc acum, videoclip. Da, sau las mă joc acum cu Mac mai degrabă. Și nu știu, spuneți în comentarii ce skin să ia pe acest brawler. Că, na, eu am ceva idei, dar aștept să spuneți voi în comentarii. Vedem cum... gata, știi de ce a apărut și pe e-mail. Nu înțelegem de ce arată acolo, că mai este să așteptăm o leacă să vină. Ne făcea ultimata mai mare și deci când așa în aia mică, nu era robot, adică era o fata. Dacă activai ultimata aveai și scut. Asta face. Mi se pare că exact un meci mai am nevoie. Pe Sandy. Da, un meci mai am nevoie și să fac. Primește mastery. Hai să facem și mastery pe Sandy. Să vedem. Și cred că asta e ultimul meci care îl dăm episodul ăsta. Bam. Chiar și dacă poate ziceți că mă ales greșit, spuneți voi în comentarii ce să iau din legendare ca să le blochez încă una. Între Amber, Spike și Crow. Ce să iau? Spuneți în comentarii. Dar lasă-mă în pace. Doamne. Bun. Hai că într-un mai mare cineva și gata cu masterul. Hai că nu vreau să mă duc. Mănânc cât nu stă rachetă. Da. Uite că am făcut și masterul. Bam, încă 100. Deci am mi-ar mai trebui 1200.
Da, 1200. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1200, mai am nevoie de 400. Ah, trebuie să facem. Da, hai facem un cerut de 50. Mai fac 50 încă 100. Deci e că 400 după aia 300. Trebuie să văd informații. Să văd. Chiar am făcut titlu pe Leon. Deci la Silver 3 și la Bronze 3. Așa. De fapt nu. Deci, uite bun. Ba mai am. Și aoleu. Lasă cum facem noi rost de drum, dacă nu dau gemuri, vedem noi cum facem. Deci da, cam acesta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să rupeți butonul ăsta de abonare. Și noi ne vedem în episodul următor. Să vedem ce mai facem. Mai degrabă, cred că păstram ca videoclipul ăsta să iau să vă zic cam pe tot update-ul și așa, da, și după aia următorul episod să iau legendară, dar da, și eu fac videoclipuri frumoase odată, nu mai mult odată. Deci, fac, cum știu, 3 videoclipuri mai slăbuțe, mai adică fac unul foarte fain, doar și un youtuber un pic mai mare decât mine, dar na, asta e viața. Să vedem dacă vrea să joace. Da, cred că m-am băgat cu YouTube la Crapuș și noi revenim cu un alt episod în continuare. Nu știu de ce va fi, că mai am niște videoclipuri în cap, dar... Da. Pa!